Sani! Și răspund. Salutare, dragi prieteni, sunteți pe canalul Moldovenii. Ia că a ajuns și ziua și mult așteptat că noi suntem în pădure. Mulți ne-au scris nou că suntem în pădure și așteaptă video nou. Este Carolin. Salut! Aici este Cătălin. Salut! Și aici este abonatul nostru, Sania. Salut! Ia că deci, dragi prieteni, ia că noi am pornit în pădure, ia că uitați la pădure, ia că copaci mari până în cer. Și ia că noi, ia că pe cărarea asta, ia ne arată Carolin, noi vrem să ne ducem, ia că undeva, Aici am vrem să ajungem. ia că uitați, acolo este un loc și noi Da, vrem în să locul ăsta. încem. Vrem să ajungem la locul ăsta. Ia că aici. Și ia că hai să ne pornim. О, я că am ieșit la olea de iarnă. Hai că mă ieșim că e bolее-менее Da, gine. dragi prieteni, unde suntem? Noi avem o leac și ajungem. Ia că încă o leacă. Noi mă trebuie să mergem că îndrept înainte. Da. Lasă și mă la telefonul ăsta și lasă-l așa. Când asare scartul pe ăsta cu mine și îți văd. Uitați, noi ieșim de o portă mare. Am ajuns unde trebuie. Da. Asta era. Că Dar când... nu. Nu, că când în parc... Încă Stai. când trebuie să mergem așa. Dar eu... Uitați, aici alături mai ies în borți. Aici sunt de bursucăi. Este de râmi, măi. Nu, e că-s de bursuși. Uite, nu. Ia fi și de multe. Și eu... Apoi aici e locul. Deci au pus cartofi Ei? în pământ. Da, ia. Uite, nu. Și uitați-vă, este pe hartă locul ăsta, uitați-vă. Iată. Suntem chiar lângă dâns. Da, dar deși așa. Nu, că tare ne părut că e și altceva. Da, mi-a vorbit ceva o clădire. Dacă să întrebați de ce, de atâta, că altceva nu putem să spunem. Ui, dar stați ei, dar nu vă pare că cineva te lipsește? Cine chiar? Sania, dacă... Dar Sania, unii ei? Unii Sania, ui? Mergeți pe noi. Sania! Sania! Mătuca! Unii el? Ia nici să-l sun. Dragi prieteni, am ajuns aici la locul ăsta unde am zis și l-am prăpădit pe Sania, nu-l Sania, găsim da. pe Sania și telefonul Cătălin s-a descărcat Dar de ce să sun? și nu știu de ce să-l sunem pe Sania. Ia, mai ai baterii? O, rața. O, hai că e bun. Încearcă să-l sun pe Sania. Ia să încerc să sun pe Sania. Hai, țușcă. Ai nu? Am eu nu, trebuie să-mi spun frumos. Uitați-vă, nu răspunde. Stai să ne filmăm. Haide, răspunde, frate. Bă, nu răspunde, nu știu, mai teme. Uitați, suntem aici la bord, unde v-am arătat din nare pe... Real nu. Da, unde îl găsim noi pe Sania. Mai strigați, mai Da, strigați. nu spahot telefonul. Era aproape discat. Poate e închis vucul la telefon. De să mai sună și... Eu nu știu. Dragi prieteni, tot am încercat să-l sunem pe Sasha, dar nu răspunde. Nu știu care e. Rămână Sania acasă dacă nu. Poate a intrat în bord asta. Ei, haide, bă, ieși. Borda asta. Foarte chiar așa. Nu chiar, Ia uitați. sună-l pe tine. Deci să mai încercăm să sunem o dată. Te rog, nu mă răspunde. Hai să ne răspunde. Абонент временно не Uite, nu răspunde. Da, dragi prieteni, totul cătăm pe Sasha, dar nu-l găsăm. Nu știu ce să facem, nu știu unde s-a pierdut. Da, telefonul și dacă și să
Абонент временно Так, бăi, tot nu недоступен. răspunde. Mai încercăm, dragi prieteni, l-am sunat de vreo 5 ori. Alo, unde ești? Unde ești? Mai repede răspunde. Вы не снимался. На меня можете как телефоны. Вы маузет? Da. Da. Și Ce să înseamnă asta? Я когда швете на ножки сейчас вообще. Ai, chiar nu știm să facem, nu găsim Sasha, l-am întrebat vreo 5 minute. La noi telefoanele îți descarcă. Da, telefoanele chiar îți descarcă. În afară de Sania. Aniu mai are în coleacă de că ăsta care filmează Muianu, el îți descarcă cu totul. Și nu știu ce să facem, nu știm să-l găsim Sania. Da. Și noi haideți să căutăm Sania. Dragi prieteni, noi dăm nu știu în ce să-l cătăm pe Sasha, nu-l găsim, am mai căutat. Avem jumătate de oră de când nu-l cătăm și nu-l găsim. Nu știu ce și bă, uitați-vă, nu-i nimic. Zicem să-l cătăm pe Sasha și nu știu ce, nu știu dacă... Încerc să găsesc poate o cale până gata să poate găsesc tot am strigat și în într-o minută pot să vă anunțați tot și unde eu mă aflu și cu mine. Poate eu putea găsi. Deci pe când eu mers între 10 minute, am învățat foarte tare. Nu am așezat pe loc. Nu știu, la mine poate să fac telefon. Nu știu ce și mă. Și atunci nu poate să-mi compărcem pe Cristian la telefon. Și am uși chiar pe gândeam sau în ultimul de Cristian care a fost